Hopa, hopa, sări, hop. Hai. Bine, bravo. Hai. Hai, șut. Hai sus. Hai cum că dacă la lungă asta să mai asta. Hai, Alex. Hai, Alex, hai. Hai, tati, du-te, sări. Sări, du-te încolo, du-te încolo. Du-te, mă, încolo. Hai. Hai, sări, sări. Sus, sus. Hai, sus, sus, sus. Hai, tati, sări. Așa, supa. Supa ce e cu asta? Supa. Supa, mami, supa. Coi! Hai. Supa.